Bună seara și bine v-am regăsit! M-am gândit să facem astăzi o etalare mai aparte. Am mai făcut astfel de etalări înainte, dar preferam să le fac în scris pentru că este mai ușor să folosesc emoji în loc de cuvinte. Nici nu știu cum o să numesc astfel de etalare, mai ales că m-am hotărât să o fac și pe YouTube de acum încolo. Să o numesc o altfel de etalare, să o numesc cei 3 de X, să o numesc peste 18 ani plus, să o numesc o etalare mai focoasă, nici nu știu cum să o denumesc. Știu că aici pe YouTube suntem cât de cât limitați în cuvinte. O să mă străduiesc cât pe de mult să mai ascund din imagini, pentru că sunt un pic mai provocatoare. Sperăm să nu intru în vreun bucluc. Doar ce am început acest YouTube și sper să nu mă dea deja afară, dar o să încercăm. O să facem o etalare cu două opțiuni. Va trebui să vă alegeți voi una dintre aceste cărticele, iar apoi vom începe să procedem. Inspirați adânc și respirați. Focusați-vă pe aceste două cărți. Alegeți una din ele, puneți-vă pauză dacă este necesar și vom merge mai departe. Așadar, să începem cu cartea numărul 1. Opțiunea numărul 1. O uniune sexuală, să zicem, onorează acel spațiu în unul într-altul, unde veți fi un singur suflet. Acolo veți găsi adevărata binecuvântare. Mai exact această carte, deci cine a ales această carte poate se referă la tipul acela de persoane cu mai mulți parteneri, putem să spunem așa. Este posibil să fie avut mai mulți parteneri de viață sau în momentul de față să existe mai mult decât o singură persoană. Iar această carte îți spune să îți onorezi spațiul sacru, dacă mă înțelegi ce vreau să spun. Să-ți onorezi acel spațiu sacru, pentru că atunci când voi doi vă întâlniți intim, deveniți un singur suflet și te învață să ai puțină grijă în legătură cu acest aspect. Fie că ești bărbat sau femeie, trebuie să consideri că spațiul tău intim este o adevărată binecuvântare și să ai grijă pe cine lași să se apropie sau să intre în spațiul tău personal. Așa, o să avem și mesaje, o să avem mai multe. Ia să vedem noi acum. Deja o carte a vrut să se aleagă. Wow! Un lover hot, fierbinte. Cineva este fierbinte aici. De-abia așteaptă. Nu degeaba avem noi această etalare astăzi. Deci cineva de-abia așteaptă. Un sexy boy aici. Un băiat destul de atrăgător. Tinerel, aș putea spune. Deci cineva de-abia așteaptă aici. O să mai vedem noi despre ce e vorba pe parcurs. Haideți să vedem și aici.
Deci am luat cărțile, vedem ce este, despre ce este vorba aici. Lumea. Cineva poate să fie la distanță sau nu ai o legătură cu această persoană constant, adică zi de zi. Poate locuiți la distanță în sensul că nu în același oraș, nu în același cartier, sat, comună, țară, mai poate fi, dar nu neapărat, deci doar pentru cineva de aici. Și hai să vedem ce spune. Viitorii pași. Permanent, de succes, o relație de succes. Aoleu, viitorii pași vor duce la o relație de succes. Wow! Cineva vrea să danseze cu tine. Asta e sigur. Nu degeaba am eu și această melodie pe fundal. Cineva va dori sau dorește să te poarte la un dans. Din oarecare motiv, această persoană cumva este la distanță și nu prea poate, cam asta ar vrea, dar stați o secundiță. Cam asta ar dori, dar nu știu cum va putea fi la distanță. Haideți să mai vedem una aici. Ce? Cineva vine. Vă veți întâlni. Dacă sunteți la distanță, vă veți întâlni. Dacă sunteți în altă țară, nu știu cum, dar te vei întâlni cu această persoană, va călători. Super șanse, noroc la bani, karmă și destin. Se întoarce roata. Deci, practic, ce pot să înțeleg din aceste cărți, se întoarce roata. Deci, dacă erați la distanță, nu o să mai fiți la distanță. Nu e neapărat să locuiți în alte țări. Poate să fie, să zicem, și o distanță să nu mai vorbiți, adică sau să vorbiți mai puțin sau să vorbiți doar online. Poate să fie și o astfel de distanță între voi, nu neapărat musai fizic departe unul de celălalt, dar se va întoarce roata. Vă veți întâlni cumva, vă veți vedea, veți comunica cumva. Hai să vedem aici. Ia să vedem ce iese aici. Cam ce ar vrea această persoană cu tine? Că de venit ori vine, ori vă vedeți. Și vă pupă de nu vă vedeți și vă dansează de nu vă vedeți. Încă o dată roata. Roata norocului, încă o dată roata. Deci aici e un eveniment major. Se întoarce sigur roata. Cum am mai spus și din această carte, voi veți avea din nou o conexiune intimă cu această persoană. Dar una dintre voi mai are pe altcineva. Și tocmai de aceea această carte vă spune să aveți grijă pe cine lăsați să intre în intimitatea voastră sacră, da? Una din această, fie tu, fie cealaltă persoană, acolo mai există altcineva. Mai există altcineva. Acum, visurile acestei persoane despre tine, și visuri și vise intime, fie că e în căpuțul lui, al ei, al său, al lui, este să fie un trio undeva, cum s-ar spune în engleză, un threesome. Deci ar vrea să te mai vadă și cu altcineva intim, da? Să fie vorba de un threesome. Deci asta este pentru cineva. Încă o dată, etalarea este generală, să nu spuneți, să nu veniți la mine, nu e așa, nu știu cum, nu. Deci este pentru cineva anume, nu este pentru toată lumea, da? Pentru unii dintre voi, această persoană a voastră are în minte să vă mai vadă în același timp și cu altcineva, fie bărbat, fie femeie.
să aibă parte de un triunghi. Ok, aici nu cred că pot să arăt, nici nu știu cum să țin, ceva așa. Ar vrea să vă atingă sânii, deci îi plac sânii dumneavoastră, îi place spatele dumneavoastră, e posibil să aveți părul lung, cineva de aici, ori un șaten închis, ori roșcată, ar putea mai fi, ori acea culoare mai roșiatică închisă. Dumneavoastră fetele, domnul este destul de tânăr, da? Destul de tinerel, nu prea e în vârstă domnul de aici, cum se vede și în această carte, și aici domnul nu prea e tinerel și nici aici nu prea e bătrânel. Pardon, am vrut să zic tinerel. Și nici aici nu prea e bătrânel domnul, deci e un domn mai tânăr. Pentru unii poate să fie cineva mai tânăr decât voi, da? Îi plac sânii dumneavoastră. Îi place când vă atingeți sânii, când vă creați acea plăcere. Ar dori să vă atingă pe la spate și în același timp să vă penetreze pe la spate, doamnelor. Domnișoricilor, îi place extrem de mult această poziție. Haideți să mai vedem pe aici. Oi! Așa, pentru alții, această persoană ar cam vrea să vă tragă de peruțul, un fel de iha căluțul, iha căluțul meu. Da, eu de câte ori încerc să fac etalări de genul, mie stand-up comedy, pentru că niciodată nu-mi ies ce aș fi vrut el. Nu-mi ies etalările cum aș fi vrut, ies mai mult către stand-up. Deci aici i-ar face mare plăcere sau așa vă închipuie să vă tragă de păr, să vă vadă în acel stil doggy style, să spunem. Și dacă s-ar putea să țipați în așa fel încât să vă audă și vecinii, să vină, să vă bată vecinii la ușă, sau dacă locuiește cu părinții, să vină, să audă toată lumea, să vină: ce s-a întâmplat aici, ce s-a întâmplat, ce-i cu voi, ce-i faci, ce... de la atâtea țipături, deci și cu martori. Încă o dată, acest tinerel e posibil să lucreze mult la mușchiuleții săi de 6 pax aici, la sală destul de mult pentru cineva de aici. Este un bărbat mai fit, da? Îi place mult înfățișarea sa și îi place să lucreze la asta. Să fie un bărbat mai arătos și chiar lucrează la asta. Acum, deci cam asta i-ar place și e undeva înclinat către nu știu exact cum se numește, BDSM, nu pot să spun aici concret, nici nu știu cum să spun mai pe ocolite. Omul este înclinat către jucărele, către un alt fel de plăcere care provoacă și nu pot să spun deloc. Nu pot să spun. Care mai provoacă și altceva în afară de plăcere. Dar sper că îți va provoca plăcere. Te va biciui la poponeț. Cred că băiatul acesta l-a bătut. Doamne, iartă-mă ce spun aici. I-a tras mama sa cu făcălețul la poponeață sau ceva, că văd că și pe tine te pune în aceeași poziție. Și știi ce înseamnă un partener sau o parteneră? Ne alegem partenerii în funcție de cum erau sau cum sunt părinții, mama sau tata. Un bărbat își alege partenera cum este mama, da? Și invers, o femeie își alege partenerul cum era tatăl. Deci copilul ăsta, care nu prea e copil, cred că mai mult, nu știu ce are în capul lui, l-a bătut mama
cu făcălețul când eram mic sau ceva de genul, pentru că îți va da nana și ție la poponeață, ți-o va înroși de tot. Aoleu! Așa, hai că am mai reușit o carte aici, că deja transpir aici, nu mai pot, am reușit o carte, mai de Doamne ajută. Da, îi place când îl domini. Deci aici am văzut că și el folosește dominație la tine. Așa, dominatrix am vrut să spun, ceva cu dominație. Îi place să fie dominant. Da? Să țipe, să urle, să te tragă, să îți mai tragă și una și cu ceva, cu cravașa, tipul ăla de dominație. Așa. Iar aici îi place și o schimbare de roluri, adică dacă până acum ți-a dat cu făcălețul, îi place când tu preiei controlul, când tu preiei frânele și sucești situația și spui și tu la rândul tău, stai că te iau și eu pe tine, dacă tu mi-ai dat cu făcălețul, eu iau biciu, știi, ceva de genul. Da. Și îi place ca când tu preiei controlul și îi spui și tu la rândul tău ce ți-ar place, ce ți-ar plăcea să-ți facă, ce ai dori. Când îi comanzi și tu ce ți-ai dori tu intim în pat, da? Deci am văzut aici, trebuie să trec așa mai repede, da? Deci ar place un threesome, i-ar place pe la spate, îi place când te atingi, ar vrea să-ți ofere o penetrare mult mai adâncă în care să-ți ofere plăcere, este să te domine cumva și unde o schimbare de roluri, unde tu preiei frânele și l-ai liniștit complet, tăurașul din el l-ai liniștit, leuțul din el l-ai îmblânzit pe loc instant. Posibil făcându-i și ceva ce îi place, dar arătându-i în aceeași măsură ce îți place și ție. După care vă liniștiți și reveniți la normal, la total. Adică în total va ieși plăcere pentru ambii parteneri, unde se va sfârși cu un sărut pasional după această îmblânzire a, nici nu știu cui să spun, camieilor în niciun caz. Te va lua în brațe, te va cuprinde, te va săruta, te va ridica, te va adora. Asta e stilul lui. Un stil mai nici nu știu cum să-i spun. Un stil mai dominant, să spun. Dar este și foarte forțoasă aceasta, e foarte puternică această persoană și te-ar ridica pe sus, sau cel puțin asta are în cap, te-ar da de toți pereții și toate tigăile astea de aici. Cred că pe undeva pe la bucătărie ar putea fi, că văd niște tigăi pe aici, că acum presupun că tigăile nu prea au loc în sufragerie. Deci mai mult pe la bucătărie te-ar azvârli pe acolo pe toate cratițele. Sper să nu ai aragaz cu inducție, că e urât rău. Să te arzi la popoloță după ce că ți-a tras și câteva făcăleți. Nu cred că ai vrea să mai pici și pe un aragaz cu inducție, că e chiar nașpa rău. Sau dacă ai căzut deja, că văd că te-ai și ridicat, ceea ce sper că nu, închideți aragazul înainte. Deci întâi safety, da? Întâi siguranța voastră și după aia intrați la bucătărie. Închideți tot ce aveți pe la bucătărie pe acolo, să nu pățiți, Doamne ferește, altceva. Deci cam așa ar vrea cam așa are în minte această persoană că te-ar vrea, că ar face cu tine. Haideți să mai vedem ce mai găsim pe aici. Să vedem mai multe. Vai de capul meu, am râs. Stand-up comedy, cred că așa o să-l numesc, stand-up comedy XX. Și mai pun un L acolo la sfârșit. Ne amuzăm copioși și noi, ce să mai facem. Haideți să vedem mai multe.
Fiery passion, o pasiune focoasă. Păi da, că tot spună, eu am tot spus că e un leu pe aici. Cineva poate să fie semn de foc. E o pasiune mai focoasă, de-aia îi trec prin minte acestei persoane tot felul de subiecte și tot felul de imagini și scenarii, că a devenit un scenarist complet, pentru că există o pasiune focoasă. Omul ăsta te privește, dar face și puțin pe dorul, vedem aici, te privește, e cu totul într-o persoana ta, te-ar dori, te-ar mânca, te-ar lua pe sus, te-ar pune pe aragaz, pe tigăi, pe unde o fi, numai să fie cu tine, să te aibă pentru el. Văd că e un pic arogantă, se poate ca această persoană se poarte cumva rece în natura sa, dar de unde? Că este roșu tot, ca un tăurel. Dacă nu mă înșel, chiar tăurel era aici. Ia uitați, tăurel și tăurel de ziua. Tăurel de ziua și încă un tăurel. Da, deci dumneavoastră practic îi stingeți lumina acestei persoane. De-aia îi place când reușiți să-l potoliți, să-l liniștiți, să-i liniștiți demonii interiori. Tocmai asta îi place cel mai mult la voi. Pasiune, mamă, încă o dată pasiune. Îi place și cam așa v-ar vedea, cam așa ar începe, cam în stilul ăsta. Cam așa ar începe. Da. V-ar dezbrăca ușor, v-ar săruta, v-ar îmbrățișa. Cineva, încă o dată spun, cineva poate să aibă părul șaten sau ușor roșcat sau un roșcat mai închis, părul lung, doamnele, și pentru cineva de aici mai cârlionțat, pentru cineva de aici mai lung, da? Încă una. Nostalgie. Da, deci persoana asta e posibil să vă mai fie avut sau voi ați avut deja această persoană, ați mai avut contact intim cu această persoană. Cineva se gândește la clipele petrecute. Acum nu spun, dar e posibil, dacă ați avut contact cu această persoană și a făcut exact stilul ăsta, e posibil ca vouă să nu vă fi plăcut și să existe o distanță, cum am avut aici o distanță datorită acestor lucruri. Nu sunteți de acord a mai avea intim, să mai fie cu voi o altă persoană, sau i-ați răspuns nu acestei persoane la asemenea cerințe și e posibil să se fi creat o distanță între voi. E posibil și asta, nu știu pentru cine a venit mesajul ăsta, dar cum spuneam, va mai fi o întrevedere posibil și intimă între voi. Acum depinde de voi dacă vei mai lăsa această persoană în spațiul tău sacru, da? Deci tocmai de aceea a venit acest mesaj. Nu știu dacă voi veți mai lăsa această persoană în spațiul vostru intim, pentru că se pare că nu merge decât cu o singură femeie. Această persoană e un loverboy, cum am avut prima carte, dacă știți, da? Deci era un loverboy, un macho man sau cum vreți să-i spuneți, da? Această persoană a mers cu mai multe persoane, deci aveți grijă de spațiul vostru intim. Ce am avea noi la... Da, sexual desire, o dorință sexuală și încă o dată roșu. Deci asta vede numai roșu. Deci când își imaginează nostalgie aici, când se gândește că va avea iar, uite, nu ai roșu, vă vede peste tot roșu ca taurul. Roșu ca taurul și începe imaginația să-i curgă prin toți porii, da? Deci vă vrea intim, fără dar și poate de 10.000 de ori pe noapte, dacă ar fi posibil, da? Deci, cum am avut această carte, depinde de voi dacă veți mai lăsa această persoană să vă apropie. Haideți și un mesaj. Ia să vedem. Nu am renunțat. Da, nu a renunțat să se gândească
la voi. Păi îți dai seama, la asemenea pasiune ce o să fie arătat voi acolo, că pe voi vă văd mai liniștite, sunteți mai senzuale. El are în cap fluturași și crătiți și tigăi și ligheane și făraj și ce mai era pe acolo, făcăleț. Când îmi urmez inima, mă conduce la tine. Păi da, că știe că a făcut greșeală. Nu este niciun obstacol. Nu există niciun obstacol în care să mă facă să nu mă facă să lupt pentru iubirea noastră sau pentru această iubire, această dorință. Dar poate fi și dorința de a avea. De va avea intim numai, da? Deci, cam asta este etalarea voastră numărul 1. Atenție pe cine lăsați. Depinde de voi dacă veți mai lăsa această persoană în spațiul vostru intim, da? În patul vostru, dar atenție că e vorba de integritatea voastră. Poate fi vorba și de o anumită limită, da? Anumite limite. Așa, o să revin și cu numărul 2 în următorul videoclip. Rămâneți aproape, pentru că urmează imediat și numărul 2. Ceau, ceau!